Bună ziua, oameni buni! Astăzi testăm MG HS Hybrid Plus. Este un model despre care am mai vorbit. Am vorbit despre designul lui, am vorbit despre dotări. Doar că acum o să ne referim mai mult la sistemul de propulsie, care este unul foarte accesibil ca și preț, dar oferă în același timp și consum de combustibil fantastic. Ei declară chiar de la 1,5 litri până spre 5 litri la 100 și în același timp noi vorbim despre o mașină care are un generator sub capotă, dar în același timp straniu ar fi că are și o baterie mică. Nu una cum ne-am așteptat la EREV-urile sau la mașinile electrice cu rază extinsă convenționale. Haideți să facem cunoștință cu acest model, pentru că s-ar putea să fie unul dintre cele mai interesante din segmentul său. Deci, sub capotă avem un motor de 1,5 litri turbo. El produce 142 de cai putere și lucrează pe post de generator în mare parte a timpului. Mai avem un electromotor care este destul de puternic pentru o astfel de mașină și el produce 198 de cai putere. Și mai avem și o baterie de 1,8 kWh. Ea, în mod normal, e mai mare decât la hibridele pe care noi le cunoaștem, inclusiv cele japoneze, pentru că acolo, de obicei, capacitatea lor este un pic mai mică. Dar, în același timp, este una destul de performantă, pentru că e pe o arhitectură de 350 de volți. În mare parte, motorul ăsta transmite energie electrică produsă spre baterie electrică, după care este luată de electromotor, dar în cazul în care accelerezi mai repede, atunci puterea este transmisă direct la electromotor. Și de aici avem eficiența pe care o promit cei de la MG. Multe discuții despre mașina asta înainte de a porni la drum. Într-un final, totul este mult mai clar. Motorul pe benzină, care este turbo în 4 cilindri, produce 142, aproape 143 de cai putere. Noi mai avem și un generator de 152 de cai putere și deja electromotorul despre care v-am spus 198 de cai putere are acesta. Ideea care că până la o viteză de 70 de km la oră, mașina asta va face tot posibil ca să meargă pe electricitate. Motorul pe benzină, prin intermediul generatorului, o va produce electricitatea și o pune în baterii și întotdeauna într-un flux continuu se duce totul la electromotor. Doar atunci când ai nevoie de putere mai mare și vrei să accelerezi mai repede, și apropo, ea poate accelera în 7,9 secunde până la 100 de km la oră, totuși are 224 de cai putere, ea deja după viteza asta o să ia electricitatea direct de la generator și o să o dea direct la electromotor. Și uite așa, mașina asta o să aibă grijă să meargă cât mai mult pe electricitate. Noi mergem astăzi mai mult pe traseu. Asta nu e cam stihia, să zicem, unui model cu o astfel de construcție. Sunt sigur că el poate să consume în jur de 6 litri pe traseu. Noi avem 6,5 ca stat, mașina destul de mult. Prin oraș, deja sunt clienți prin Chișinău care au în jur de 3 litri consum cu acest model. Deci cei care merg cu el prin oraș așa mai lejer reușesc să obțină cifre de consum foarte și foarte bune. De asta eu spuneam că mașina asta este una, așa ca un unicorn, dacă vreți voi, în segmentul ăsta, pentru că nu prea am mai văzut o astfel de tehnologie. Nu degeaba am stat vreo jumătate de oră la telefon și am căutat și prin discuțiile cu cei de la MG și pe internet ca să înțeleg exact cum lucrează acest sistem de propulsie și până la urmă e unul pe care eu nu prea l-am mai întâlnit în acest segment. Și vorbesc că de obicei vorbeam despre un plug-in care poate fi încărcat și are o baterie de vreo 18-19 kW. Aici avem o baterie mică, dar în schimb un motor turbo de 1,5 litri și se vede că i-au dat puterea asta ca el întotdeauna să aibă capacitatea de a produce electricitatea necesară de a pune mașina asta în mișcare. Uite, despre asta e toată treaba cu MG HS Hybrid Plus și o tehnologie super faină. E și o modalitate a celor de la MG de a evita, iată, taxele mari care le primesc în Uniunea Europeană pentru mașinile curate electrice și de asta îl cataloghează ca pe un hybrid și respectiv au taxe un pic mai mici. Voi, dacă ați condus mai mult prin Europa sau ați fost prin mai multe țări europene, ați văzut garantat multe MG-uri. Eu le-am văzut în România, Italia le-am văzut foarte mult în general. Ei sunt au peste 1300 de dealeri la nivel european și e o marcă care deja
câștigă din ce în ce mai mult teren. Cât stăm la semafor, calitatea camerelor este una foarte bună. Am văzut camere de o calitate mai rea pe mașini mai scumpe, atât și chineze, cât și japoneze, cât și europene și tot așa mai departe. Dar aici, cu adevărat, avem niște camere foarte bune. Și în general, astăzi noi am mers nu tare mult cu mașina asta împreună cu Vlad. Trebuie să recunoaștem, pentru că noi am mai filmat acest model doar pe versiunea pe benzină și tare impresionant un lucru cât de bine este strâns interiorul. Da, ai plastic tare pe aici, materiale poate, desigur, că e segmentul de 20.000 de euro, 20.700 costă acest exemplar, nu poți avea materiale de astea super scumpe. Dar, în schimb, cât e de bine strâns, nicăieri, niciun scârțâit, nimic, pur și simplu totul stă ferm aici și din punctul ăsta de vedere, asta e un avantaj care cred că o să dea așa plăcere celor care o să cumpere mașina asta pe termen lung. Ca și dinamică, faci 100 în 7,9 secunde, merge în mare parte pe electricitate până la 70 de km la oră, dar după asta deja motorul pe benzină se va porni și se va tura așa un pic mai tare și la un moment dat când îi soliciți toată puterea, va da direct energie electrică produsă direct către electromotor. Uite, asta e toată frumusețea acestui model. În rezultat, independență de stilul de condus prin oraș, între 3 și 5 litri la sută, noi deja avem oameni care au înregistrat 3 litri cu mașina asta. Prețul este de 20.700, e într-o singură versiune de echipare disponibilă această variantă în Republica Moldova. Ai o grămadă de dotări. Aici vedeți și voi 2 monitoare, aici 4 camere video de o calitate superbă, uite, cu adevărat, au o calitate tare bună. Apple CarPlay, Android Auto, avem wireless aici, avem toate sistemele de siguranță, cruise control adaptiv, menținere în bandă, frânare de urgență, unghiurile moarte, tot sunt aici și pe partea de dotări avem portbagaj acționat electric, încălzire la volan și la scaunele față. Am ajuns la finalul test drive-ului. HS-ul Hybrid Plus este o mașină care impresionează prin tehnologia sa și cât de bine de altfel este strânsă mașina asta. Am apreciat asta amândoi azi cu Vlaicu și desigur este o mașină care are un design mult mai fresh, mai plăcut decât modelele MG pe care le-am mai văzut noi în trecut. Așa că aștept acum părerea voastră în comentarii despre acest model. Noi astăzi am înregistrat un consum tare bun cu ea de combustibil și poate să fie o mașină, cum am zis, una dintre cele mai interesante din acest segment. Dar aștept și părerea voastră în comentarii. Pe curând, pa, pa!